Fii atent aici, Cristi. Da. Lăsăm telefonul, așteptăm, l-ai sunat pe Iglesias să-l mic, să vedem dacă se trezește, dacă sună. Fii atent, că vorbeam de maestri, de personalități, de oameni importanți, îți propun un astfel de om, senzațional, îl știi cu siguranță, generații și generații au crescut cu domnul Alexandru Mironov! Asta e podiumul personalităților. Bună seara încă o dată. Succes! Mulțumesc să fie. V-am spus și în culise, noi nu facem altceva decât să continuăm ce ați început dumneavoastră. Încercăm să aducem cultura generală, știința chiar, în divertisment. Le amestecăm, poate reușim, poate nu. N-avem încotro. N-avem Trebuie încotro. Să reușim, suntem 8 miliarde pe pământ. 90% merg la școală. Planeta Pământ merge la școală. La școală trebuie să învățăm toate cele, pentru că vremurile se schimbă cu o viteză exponențială și trebuie să fim, să înțelegem să unde de curiozitate, iertați-mă, de vremurile astea. Merităm, domnule Mironov, noi, pământenii, să ne întâlnim cu civilizații extraterestre? Încă nu. Mai așteptăm puțin. Atât am vrut să aud. Atât am vrut să aud. Excelent. Încă... Avem așa, avem 3 întrebări, 4, să vedem dacă ratează vreuna domnul Cristi. Domnule Mironov, aștept prima întrebare a dumneavoastră. Jules Verne, numit și părintele science fiction, este scriitorul care a anticipat viitorul științei și tehnologiei. Cum se numea submarinul din cartea lui Jules Verne, 20.000 de leghe sub mări? Nautilus sau Speranța? Ce? Nautilus, Nautilus, Cristi, direct. Nautilus. Speranța, Speranța, știi ce era? Era corabia din... Din Maritime Unite. Care o refugi, eu te fugăresc! Fugi și eu te fugăresc! Tu fugi și eu te fugăresc! Toate pânzele sus, toate pânzele sus, mă! Toate pânzele sus, așa! Am vrut să fac un joc, dar n-a ținut. Nu mi-a ieșit. Nautilus. Cristian, Nautilus. Răspunsul sigur e corect. Aș adăuga ceva. Sigur. Se spune așa. Jules Verne s-a inspirat de cele ce se întâmplau în jurul lui. Erau idei în mințile savanților, deștepții pământului în Franța făceau una alta. Și el a scris cărțile pe care le-a citit toată lumea. E tradus în toate limbile pământului. Așa e, da. Și a influențat secolul al XX-lea. Eu susțin că Jules Verne a construit veacul al XX-lea. Excelent! De la el s-au pornit submarinele și insulele fără elice și toate zborul cu balon. În mintea lui toate acestea au funcționat și ele s-au transformat în realitate. Domnule Mironov, a doua. Cristian, ce robot folosește inteligența artificială pentru a ne oferi răspunsuri, soluții, ChatGPT sau Meta? E încurcat asta. Deci inteligența artificială. ChatGPT. Măi omule, te-am fugărit cu toate pânzele sus. Sau Meta? ChatGPT. Ai 30.000 de lei. Perfect. ChatGPT. ChatGPT, Sorine, Mircea. ChatGPT. Deci el vorbește cu Iulio Iglesias, eu vorbesc cu această inteligență. Cu ChatGPT? Da. Ești conectat la ChatGPT? Sunt prieten cu el. Nu cred. Arată-ne și nouă. Arată-ne și nouă. Ce vrei să știi? Nu știu, uite, arată-ne și nouă un ChatGPT. Ia, pune-l pe ecran. Ia. Ăsta e ChatGPT? Da, ăsta nu are față, dar o să-i facem. Nu știu, întreabă uite, e domnul Mironov aici, întreabă-l, există extraterestri? Ia, hai. Există extraterestri? Și el ne răspunde. Până în prezent nu avem dovezi concludente care să confirme, ia uite bă, ce, sau să infirme existența vieții extraterestre. Cu toate acestea, având în vedere dimensiunea vasta a Universului, după cum zicea și domnul Mironov, există o probabilitate considerabilă existenței vieții extraterestre să fie posibilă. Ia, întreabă-l, cine e Dan Negru? Cine este domnul?
Da. E posibil să fie vorba despre un actor. Ai pus cu... Scriitor. Este un oscut. Ia. Este. Născut pe 27 mai în Bistrița. Eu nu sunt în Bistrița născut. A terminat automatică. N-am terminat automatică. A început cariera în televiziune în anii 90, prezint. Da, bun, perfect. La Bistrița, eu n-am fost la Bistrița, omule. Ulterior a prezentat emisiunea de televiziune. Dansez pentru tine, eu n-am prezentat, dansez pentru tine. Atenție, te pui dacă mamă, îi spui, Dane, dacă îi spuneți, eu n-am lucrat la TV Bistrița, își va cere scuze. E recunoscut pentru stilul tău de energie, umor, dintre cei mai apreciați prezentatori de televiziune din România. Mă explică că eu n-am treabă cu Bistrița, mai omule. Sigur că este din Bistrița? Că a lucrat la TV Bistrița? Și o să-și ceară scuze. Ești sigur că a lucrat la TV Bistrița? Își cere scuze? Chat? Sau el îmi pare rău dacă informația mea anterioară deci a fost inexactă. Inteligența am artificială? Constatat, ia stați așa, ia, că negru nu a lucrat. Băi, a răspuns în secunda următoare. Și a început care la... Deci e la din ce mai bine. Băi, și-a cerut scuze. Și-a cerut scuze. Băi... Dar te-a recunoscut. Și-a cerut scuze. Extraordinar. Și eu cred că nu trebuie să ne temem de inteligența artificială, ci trebuie să acceptăm că va veni o nouă unealtă care să ne ajute în drumul pe care îl avem, pe care îl are specia umană. În orice caz, mie mi se pare o demonstrație de televiziune pe care o faceți în clipa asta. Excelent. Care ajută imens la faptul că ne deschidem mai mult spre ceea ce putem face. Excelent, da. Mulțumim. A treia întrebare, domnule Mironel. Cristian, pentru mine ceea ce voi pune ca întrebare este extrem de important. Este unul dintre subiectele muncii și activității mele de-a lungul ultimilor 10-12 ani. Ne mândrim că avem în România o platformă de cercetare extrem de importantă, unde se află cel mai puternic laser din lume. Fizicienii care lucrează acolo încearcă să deslușească ce se întâmplă când materia e supusă unor condiții atât de extreme ca a 10-a parte din întreaga putere a Soarelui concentrată pe un milimetru. E adevărat, în timp de o femtosecundă, deci o milionime de miliardime de secunde. Unde se află cel mai puternic laser din lume? La Măgurele, Ilfov sau la Sibiu? Nu-mi zice că stai pe gânduri. La Măgurele, Ilfov. Nu-mi spune că stai pe... Nu-mi zice că ai stat pe gânduri. La Sibiu? La Măgurele. Măgurele lângă... Bine, Cristian. Pe a patra deja nu mai are rost să o citim, că a nimerit, le-a luat pe toate, dar... Da, felicitări. Mulțumesc. Vreau să mai adaug așa. Din păcate, datorită unor greșeli de diplomație și datorită, trebuie să o spun pe nume, geloziei fizicienilor francezi, care s-au trezit dintr-o dată că românii intră în categoria, în liga întâi la fizică, deocamdată nu e vrut în priză. El funcționează, e perfect, dar trebuie construită alături o linie de sursă gamma. Emisiunea asta poate că ajută la rezolvarea mai rapidă a problemelor. Construcția e perfectă, este cea mai mare făcută și cea mai complicată făcută în întreaga istorie a poporului român. Suntem proprietarii unei mașini extraordinare, ea trebuie să funcționeze. Să vă mai întreb, domnule Mironov, ceva înainte de a ne despărți. Când să ne fie frică, când să înceapă să ne fie frică de inteligența asta artificială? Niciodată. Când să începem să tremurăm? Las că pierdem joburi, că ne pierdem slujbe, dar când să tremurăm de frica lor? Prostovanilor le va fi frică tot timpul. Ne vom adapta, cum ne-am adaptat și la zborul cu jetul. La telefon, la toate cele, încetul cu încetul, se așează mintea omenească. Este cea mai puternică unealtă pe care a construit-o Universul. Mintea omenească creează și construiește tot tipul. Deștepții Pământului, ca jurnalist de știință, pot să spun că am întâlnit aproape 100 de premiați Nobel, minți superioare,
Ei vin cu câte o idee pe care o pun în față, vin inginerii din spate și zic, eu îți fac un aparat din asta, și până la vin antreprenorii și zic, eu le vând pe tot pământul și voi aveți acest aparat care este telefonul nostru de cel de toate zilele, este cel care va uni toate mințile pământului. Gândiți că la ora actuală noi putem fi oricine cu oricine intra în contact. Eu am un prieten, multă vreme, acum o fi plecat, era la Sao Paulo, mă suna în fiecare 1 ianuarie pe la 3 dimineața din Sao Paulo, din Brazilia, și îmi spunea Alexandru Mironov, te sun de anul trecut. Ha, excelent, da, te sun din anii trecuți. Te sun de anul trecut. Da, că e decalajul ăla al fusului orar. Alexandru Mironov, mulțumesc că ați fost cu noi. Vă conduc. Mulțumesc. L-ați păstrat în bătălie pe Cristian. Este onoare. Felicitări, Cristian. S-a descurcat mai puțin la Jules Verne, acolo a bâșbâit. A bâșbâit, da. Mulțumesc mult de tot. Seară bună, mulțumesc. Toate bune, la revedere. La revedere, succes. Mulțumesc. Cristi. 30.000 țintele. M-a sunat. Atenție! Mai sunt 3 minute, dacă-ți vine să crezi și n-a sunat nici Iglesia. Să sta 3 minute, fii atent, Cristi. 3 minute. În astea 3 minute... Cât ai, Adi? 150.000 de lei. Te văd îngândurat așa. Cristi, în astea 3 minute, tu ai 30.000. Dacă e un 150.000, te-ai dus peste. Dacă e 100.000, te duci deja la 30. Adică poți în următoarele 3 minute să-l bați. Alisa, pregătește-te. În astea 3 minute s-au întâmplat multe... O să dau drumul la cele 3 minute după ce alegi tu biletul, pentru că ai trecut de... De încercarea domnului Mironov. Fii atent aici. Cristi, 3 minute, da? 3 minute. Să dea Dumnezeu să fie bani aici. Ai 30.000 de lei. La aștia 30.000 mai punem așa. Ai oftat. În câteva secunde pornim cronometrul de 3 minute. Dacă ai aici 100.000, dacă ai 50 de orice bani sunt bineveniți. Cristi. Sau duel. Dumnezeule! Asta este. M-am simțit excepțional. Dumnezeule, lasă-mi telefonul că dacă sună Iglesia să-i răspund eu. Nici problemă. Incredibil. Cristi, stai să-ți arăt ceva. Stai să-ți arăt ceva. Câte bilete de următorul erau. Arătați-mi. Bunul singur era. Fii atent. Era unul singur. Băi, om, unul singur, tu pe ăsta l-ai tras. Incredibil. Asta Cristi, seară bună, mulțumesc că ai fost cu noi. Wow! Hai, Alisa, hai, Alisa, să rămână. Bună seara. Bun venit. Alisa, ce faci? Cu ce te ocupi? Zi-mi în câteva secunde. Sunt profesor. De ce? De biologie. De biologie. Da. Alisa, am 3 minute pentru tine. Știu. Timp în care putem să-l batem pe Adrian. Încep? Încep. Cu Dumnezeu înainte, doamna profesoară. Am început. Domeniu, Craiul Românesc. Alisa, ce se întâmplă când cineva face ochii dulci cuiva? Încearcă să-l cucerească sau îl induce în eroare? Încearcă să-l cucerească. Excelent, doamna profesoară. Hai că putem. Alisa, continuă proverbul. Aceeași mărie cu altă pălărie sau tot o găinărie? Cu altă pălărie. Sau tot o găinărie? Cu altă pălărie. Cu altă pălărie, 2 din 4. Ce termen se folosește pentru 2 cuvinte cu forma asemănătoare, dar cu sens diferit? Paronime sau pseudonime, doamna profesoară? Cu sens? Cu sens diferit. Deci forma asemănătoare, dar sens diferit. Sunt paronime? Aș merge pe paronime. Paronime. Bravo! Hai, Alisa, pseudonimele... Stop! Bun. Avem 2 minute și 11 secunde. Hai, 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 hai că putem, hai că putem. Zici așa, lei, zici așa, lei, zici așa, e bine că sunt bani. 75.000, Alisa. Campionul are 150.000, întrebare. Ascultă-mă. Da. Hai că putem, Alisa. De mâncat și de băut e domeniul tău. Da. Care este ingredientul principal în preparatul culinar denumit bulz? Lapte sau mămăligă? Mămăligă. Mămăligă. 2 minute, 1 minut 47.
Întrebare. De la poalele cărui munte și-are originea un vin numit Lacrima Christi? De la poalele muntului Vesuviu sau Pirinei? Nu, la nimereală. Dă-i la nimereală. Nimereală. Dă-i, că pierdem timpul. Dă-o la nimereală. Pirinei. Acum nu mai rata nimic, Alisa. Nu mai rata nimic. Fii atentă. Pe lângă gastronomie, la ce mai era utilizat piperul în antichitate? La fabricarea prafului de pușcă sau era o monedă de schimb, piperul? N-aș merge pe praf de pușcă. Praf de pușcă? Praf de pușcă. La revedere, Alisa. Hai, Adi, hai, Adi, hai, Adi, hai. Treci acolo și vorbim după aceea. Mulțumesc, Alisa. Ascultă-mă. Fii atent, Adi. O vorbă veche spune că românul este precaut. El suflă și-n iaurt. Ceai. Iaurt. Iaurt. Perfect. Pe ulița satului e domeniul tău. Care e cea mai populară mâncare a românilor de întâi mai muncitoresc? Pomana micii porcului cu muștar. Sau micii cu muștar. Bravo, omule. A treia. Fii atent, ce repar dacă ți s-a rupt o șipcă? Mă, ce e șipca? Gardul. Sau gardul. Mașina? Gardul. Bravo. Adi. Stop. Ia tu. Adi. 40 de secunde, nu mai avem timp de altceva. E totul sau nimic. Hai să riscăm. Din ce bat celebru provine fraza? Un măgar a pornit spre oraș cu gândul să se facă artist, muzicanții din Bremen sau Crotorașul cel Viteaz? Crotorașul cel Viteaz. Mama lui. Hai, întrebare. Unde a copilărit Frédéric Chopin? La Paris sau la Varșovia? Paris. Omule, Chopin, polonezul Chopin. Adi. Timpul. Ce faci? Cu ce te ocupi? Cadru militar. Uite, așa au căzut mulți. Fai de mine. Mulțumesc, Adrian. Mulțumesc și eu. Ce șansă ai avut, Adriane. Ce șansă ai avut. Am început prost, dar am terminat la bine. La foc automat, ai văzut, au venit, te-au atacat, ai rămas aici. Cât ai în total? Stai 150.000. 150.000 și 500 de lei. Și mai ai ceva, zâna bună, îți mai aduci o bucurie. Mai primim un voucher de cumpărături la Kaufland de 500 de lei. Mulțumesc frumos. Cu drag. Adi, de acum colo, mintea ta trebuie să gândească diferit. Runda finală e cu Adrian.